Este oficial municipiul Râmnicu Vâlcea este înfrățit de astăzi cu Agios Nicolaos, un oraș port în insula grecească Creta. Acordul de înfrățire a fost semnat de către primarul Mircea Gutău și omologul său grec Antonis Zervos. Cu ocazia semnării acestui acord, primarul Mircea Gutău a subliniat deschiderea pe care Râmnicu Vâlcea o are pentru stabilirea de relații de înfrățire cu cât mai multe municipalități, demers văzut ca o posibilitate de a stabili noi legături economice și culturale reciproc avantajoase. Pentru mine este o mare onoare ca primarul Agios Nicolaos și viceprimarii și consiliere să fie prezențați aici. Sper să ne ridicăm la nivelul dumneavoastră, mă refer la primirea pe care am avut-o noi când am fost în Agios Nicolaos. Popoarele noastre seamănă foarte mult și... Ilaimas miazi parabolii itanina popalia. Și am simțit o mare căldură din partea dumneavoastră atâta timp cât am fost în acea delegație. Pentru municipiul Râmnicu Vâlcea este un moment extrem de important, o nouă împrățire. Periferia Vâlceaine în Amegali, Hariena, Canume, Ade, Popisi. Noi mai avem încă 7 municipiuri în țările europene cu care ne-am împrățit și consider că fiecare, indiferent cât de dezvoltați ar fi unii sau alții, avem cetățeanul unul de la noi. Dragi oaspeți, Calimera! Calimera! Mă bucur tare mult... Agavitinu Safiri! Mă bucur tare mult că ați revenit în Râmnicu Vâlcea. Bine, Polinharumen, o să poți Xanair, dar de sigur Râmnicu Vâlcea. Și îl felicit din tot sufletul meu pe domnul primar, pentru că și de data aceasta este o gazdă de excepție. Chietu din Megali Hari, o să fie din o să poți ne... Bine, Megali Hari, o să toaică în aer de domn. Popoarele noastre au o istorie cel puțin interesantă și furtunoasă. San Laos, ehme, ena poli, îndiaferă de istoria, chipoli, palia istoria. Comunitatea greacă din România, dar și românii din Grecia, au învățat să conviețuiască împreună și au învățat unii de la alții. Tosilogo apot elenitia pimania ki isilogi urmanitia ptin Ελλάδα έχουνε μάθει να μαθαίνουνε ένα στο άλλο επειδή νιώθουνε κάτι. Să nu ne mire așadar sau să nu-i mire pe unii cât de bine ne vom înțelege pe viitor. Cu o populație de peste 14.000 de locuitori, orașul Agios Nicolaos este în prezent una dintre cele mai populare destinații turistice de la malul Mării Mediterane. Fetos cu ipograful me din adecopiisi me sas edo. Anul ăsta, când se numește protocolul de înfrățire cu dumneavoastră aici, συμπληρώνονται 25 χρόνια από την προηγούμενη αδελφοποίηση που είχαμε κάνει με Δήμο από την Κύπρο. Στην 25 ani de la primul protocol de înfrățire care l-au avut cu Cipru. Και θέλουμε από αυτή την αδελφοποίηση și vrem ca această înfrățire που πιστεύουμε ότι θα κρατήσει τόσα χρόνια όπως και η προηγούμενη care e convins că o să ține atâția ani cât a ținut și în Cipru, deci 25 ani. Ținse o turismos sti Crete și peripus din Anatolie Mesopotamiei. Deci în Agios Nicolaos a început turismul din Creta și în general turismul insular. Το 1960. În 1960. Ξεκίνησε με ένα οικόπεδο του Δήμου που δόθηκε σε ιδιώτες και έγινε το πρώτο ξενοδοχείο πολυτελείας στην Ανατολική Μεσόγειο. Αντσεκούτ κουν τερέν, με κάτι θα κονστρουίτουν χοτέλ, δάτε πλημαρία την Άγιο Νικολάος, și de acolo au început să vină turiștii. După înfrățirea cu orașul grecesc, autoritățile din Râmnicu Vâlcea au în vedere semnarea unui protocol asemănător cu municipiul Esch-sur-Alzette din Luxemburg.